A trebuit să pornim și intrăm în și mai mare ploaie, cum vedeți. Ia. Deci, incredibil cum stă apa. Am lăsat pomul în durerile lui în pace, absolut nu mi era în gând să fac așa ceva, dar așa s-a întâmplat. Plouă, frig. Așa e Rusia. Ăsta e Rusia adevărată. Uitați cum arată mâna de la mănuș, că tot s-a udat. Închidem camerele și ne vedem dincolo în UE. Nu știu cât o să stăm. Cu vama asta nu prea am noroc, 17 ore am stat ultima dată. A trebuit să pornim. Bună dimineața, de aici din Moscova. Uitați ce timp este. Cam ploaia asta arată până la vamă. Acum măcar un pic să încetinească, fiindcă jumate din bagajele noastre sunt puse, jumate nu. Curge apa. Rusia nu ne lasă așa ușor. Avem aproape 700 de kilometri până la vamă. Am trezit dimineața la 4:30, acum este 5:30. Am spus, hai să pornim, să ajungem la timp la vamă. Uitați! Am spus eu ieri la Novosibirsk că aventura încă nu s-a terminat. Eu zic că nu s-a terminat. Urcați-vă pe șaua din spate, dar puneți, nu știu, tot ce aveți antiploaie pe voi, fiindcă nu-i de joacă. Așteptăm un pic să încetinească, dă tună, fulgeră, pic să încetinească, trebuie să montăm bagajele, casca și go! Nu putem să stăm până ce se oprește. Și aici era benzină, nu era nimeni la coadă. Deci aici în Moscova văd că s-a stabilizat. Problema e după Moscova, între Moscova și Novosibirsk. Am și făcut o postare pe Facebook când a venit la aeroport în Novosibirsk. 5-6 km erau cozile unde era benzină. Normal că prima dată se stabilește într-o capitală. Și aici nu avem emoții, dar avem și ceva rezervă de 7 litri cu noi. Și avem de făcut 612. Eu am 532 de km autonomie, deci dacă mai pun 3 litri de benzină, mi ajung la vamă. Dar din păcate aici, cum vedeți, plouă tare. Dar așa am început aventura cu ploaie. Dacă mai țineți minte, acum 55 de zile. Cred că așa vom termina. Fiindcă și în Lituania am văzut pe Kingo. Mergeți pe pagina Fata cu Duster pe canalul de YouTube și Facebook. Mă las aici Fata cu Duster. Fiindcă Kingo împreună cu nepoțica noastră și cățelul a pornit spre Nordkap singură, de fapt ei. A pornit spre Nordkap cu Duster și cor de plafon și aventură super faină, Fata cu Duster. Eu, cum ați văzut în vlog, am vizitat orașul. Mulțumim Nicu încă o dată pentru un super băiat și pentru băieții care au venit cu benzină, lui Alex, lui Radu, Alexander. Și aici, let's go! Bate și vântul ca să fie tot acumul. Ce trezire de dimineață, ora 6, așa am și preconizat că pornim, de suntem în grafic. Și intrăm în și mai mare ploaie, cum vedeți. Atât de multă apă pe drum, aici zici că toată lumea joacă polo în apă. Te depășești o mașină și nu vezi nimic. No, nu-i bai, asta e. Hai că avem și un pic de grindină care... Deci mă doare mâna acum, da? Și am mărunt. Și uitați ce apă e ăsta. Ăsta vrut să vă arăt, deci pur și simplu te aruncă. Stă apă pe drum, eu nu știu cum au făcut rușii aici.
acest drum, dar stă apa cu china. Eu să mergem foarte atent. Da, nici asta n-am crezut că după popasul nostru în Novosibirsk de 6 zile vom începe aventura cu ploaie torențială, grindină, vânt puternic. Și sigur n-ai ce face. Putem să stăm până ce se oprește, până poimine. Am văzut, nu prea arată că se va opri în curând. Să ieșim. Deci aici pur și simplu stă apa, unde mă duc, dau apa cu roata. Mă rog că e grea motocicleta. Măcar nu este așa trafic, uitați cum arunca apa camionul. E că nici aici Moscova nu mai vine jos capacul, vedeți? Da, să vă șterg. Ei de nu e. Și e un papă de asta. Deci e tare, toată lumea aruncă apa. Foarte tare. Am venit deja vreo 60 de kilometri, dar tot persistă, tot plouă foarte puternic. Apa stă pe drum, zici că ești într-un lac. Asta este. E rock and roll. Foarte interesant a fost ieri când am revenit la hotel și am povestit în limba română cu Nicu. Nicu, cu cine am fost ieri, el stă de 20 și ceva de ani în Moscova, el este moldovean, dar vorbește foarte bine rusă și foarte bine limba română, nu are accent moldovenesc. Și stăteam acolo, uitați, deci ce nebunie ce e acolo. Ia. Deci, incredibil cum stă apa. Asta v-am spus. În fine, și povestim acolo pe română, vine la noi un băiat destul de tânăr, la 20 de ani, cu niște cârje. Și am văzut piciorul, că era foarte urât, piciorul stâng. Deci era, zici că, nu știu, ars tot. Și treabă de la noi că pe ce limbă vorbim. Și spune pe limba română, stăm din România. Ok, a dat mâna și a început să povestească că el a fost pe front, a luptat și a călcat pe o mină sau nu am înțeles așa de bine ce-o vrut să zică, dar și am întrebat că ok, ce cauți aici? Că ai fost pe front și zice că este la recuperare într-un spital și statul plătește hotelul. Era un hotel de destul de bun și omul era la recuperare. Acum știu că mulți se bucură, așa trebuie soldatului rus, că Ucraina. Știți că mi-a părut enorm de rău de băiatul ăla, că la urma urmei are și el mamă, frați, au povestit. Așa de mi le împare și de orice soldat, și dacă moare un ucrainean, vă dați seama. E o nebunie ce se întâmplă, dar prima dată când m-am întâlnit cu un soldat rus, cum ar veni, care a fost la război. Și a fost o întâlnire așa de gradul zero. Nu a spus nimic de rău cu noi, că nu, la ei știți cum se spune, că se luptă cu NATO. Nu, absolut nu. A spus că într-o zi ar plăcea să vină în România, să viziteze Europa, n-a mai fost. E de prin undeva de acolo, prin Ural, n-am înțeles exact orașul. Și l-am întrebat, sincer, zic, de doare acum piciorul? Zice, acum nu. Și dacă zice, când s-a rănit, zice, și-a rodorut că i-a părut rău că n-a pierdut piciorul. Incredibil. Știu că o să stârnesc comentarii cu chestia asta, fiindcă la noi, la televizor,
și nu sunt anti-război, abia aștept să se termine. Mi se pare penibil că se ucid și o porcărie enormă. Dar așa să vezi rănile, am văzut rănile și mi-a arătat, da. Nu am vrut nici să filmez absolut nimic, că nu v-am povestit asta de senzație. Probabil că alți vlogger deja luau camera, interviu. Am lăsat pomul în durerile lui în pace. Absolut nu mi era în gând să fac așa ceva. Dar așa s-a întâmplat. Dacă tot venim aici pe ploaie, am venit să vă povestesc. Deci este crazy ce se întâmplă aici. Și știi pe care bandă să mergi. Dacă dorești să achiziționezi echipamente și accesori moto, îți recomand motomus.ro. Aplicând codul de promoție NEO, vei beneficia automat de reducere. Ne-am oprit aici că ne-a fost frig, 15 grade, trebuia să luăm jos, sus, un pe de hanorac, partea layerul 2 de la haine. Frig, plouă, frig. Așa e Rusia. Ăsta e Rusia adevărată. Și mai avem 522 până la Bama, deci mai avem. Asta e, aici avem un acoperiș, așa că aici nu ne plouă, dar este benzină, nu este nimeni. Acum a venit 3 mașini, mai înainte nu era nimeni. Ce la Gazprom și 92 este, și 95 și 100. Deci este benzină. Aici, în zona asta Moscovei, s-a stabilizat. Sperăm că și înaintea vămii o să găsim, să băgăm benzină ieftină. 1 hour later. Băgăm aici la Rosneft benzină. Sunt 3 mașini în fața noastră și ieftin aici, 4 lei. Și dacă aici băgăm plinul, suntem asigurați că până la vamă nu o să avem emoții. Deci e bine. Nu prea au fost benzinării aici pe drum. Mai avem 400 până la vamă. Am alimentat, uitați cum arată mâna de la mănuș, că tot s-a udat. Săracă mănușă. Ăsta mă duc acasă și bag în, nu știu, acolo unde țin lucrurile importante din aventuri. Și vedeți, nu prea este în 2-3 mașini, am alimentat în 3 minute. De la Rosneft, aici și ieftin, a fost 64 de ruble, 4 lei. Așa că acum, dacă nu mai găsim benzină, dar nu cred că este peste tot, ne ajunge până la vamă. Mașină din Italia, uitați ce scrie pe Vladivostok, Ulaanbaatar, North Cape. No, a fost și ăsta peste tot. O autorulotă, o făcut handmade, așa. Hai să vaccinăm. Sunt ciudat, da. Merge și el la vamă, probabil. Interesant. Camion din România, în Rusia, din Iași. Camion din Iași, aici în Rusia. Primul camion român, prima mașină românească, de fapt, ce văd. Am băgat benzină. Foarte interesant, chiar dacă peste tot până aici a fost benzină, aici am găsit de la 92 și era cineva de la armată. Nu am înțeles ce o zis, dar parcă spunea că numai 20 de litri se poate pe motocicletă. Zic, bă, nouă nu ne trebuie nici atâta. Zic, noi mai avem 180 până la vamă, zic, să ajungem cu siguranță. A zâmbit. Și iară plouă. E bine. Crazy. Aici nu este. Deci acum 100% ajunge până la vamă, fiindcă am 420 de kilometri autonomie, tot vreo 450 și vama e la 182. Să știți că de când am alimentat,
Am trecut pe lângă vreo 20 de benzinării, dar nu era benzină. Și nu degeaba acolo unde am alimentat era limitat la 20 de litri. Și în Moscova, ați văzut, ieri a fost ok, dar acum am ieșit din Moscova, am mai putut alimenta odată și odată aici, unde ați văzut am băgat 92 cu limitare. Dar de atunci am venit, erau foarte multe benzinării și niet benzin. Acolo, după curbă, este granița cu, cu Ungaria. Ce bine ar fi! Este granița cu Rusia, așa că luăm rămas bun de la voi, închidem camerele și ne vedem dincolo în UE. Nu știu cât o să stăm, cu vama asta nu prea am noroc, 17 ore am stat ultima dată, sperăm că de data asta vom sta mai puțin. Țineți pumnii, deci ne vedem dincolo de baricade. Hai, rock and roll! Later. Salutare, prieteni! Din nou, no! Acolo este Rusia, am lăsat în urmă și vama letoneană, am avut noroc. Nu știu, motocicliștii au noroc tot timpul, am intrat la vamă rusă pe o ploaie torențială, am intrat destul de repede și a venit o devocica roșcată, o devocica blondă, un vameș și maxim 2 ore, nu știu cât era, dacă că n-am stat 2 ore, am ieșit, pe toți cu mașina au băgat pe scanner, pe noi nu, s-au uitat la bagaje, atât și au zis că davai, da svidania. Am intrat la letonieni, aici am stat, nu vreau să o mint, circa 10 minute. Au fost foarte politicoși, Uniunea Europeană, aici deja altfel merge. Și acum suntem aici în parcare, am rezervat un hotel, fiindcă s-a venit aproape 700 de kilometri, mergem la hotel la Rezekne la 60 de kilometri. Și era să uit pentru toți cei care au comentat în comentarii că ne sprijiniți, mulțumim foarte mult, ne-ați urat drum bun și să avem noroc la vamă. Vedeți, când avem așa de mulți urmăritori și Dumnezeu ne ajută să trecem rapid vama. Și pentru cei care au spus că sigur vom fi trimiși pe front, sigur ne va aresta FSB-ul, suntem în Uniunea Europeană, nu ne-a arestat nimeni, nu ne-a trimis nimeni pe front. Eu vă recomand să închideți televizorul, aruncați telecomanda și abonați-vă pe canalul meu de YouTube. Haideți să mergem la hotel la Rezekne. O să vă povestesc și de pe motor așa mai rapid. Deci ați văzut cum am pornit din Moscova dimineață, la jumătate drumului, când am închis noi camera, a început să, după ce am spus că ajungem imediat la vamă, a început o ploaie torențială, deci rupere de nori, am ajuns la intrarea în vamă la ruși, am mers cu pașaportele, era o doamnă la o gheretă. După 5 minute, hai să fie 10, ne-a dat drumul în vamă, acolo deja eram sub acoperiș, a plouat tare. Când am văzut că pe toți, indiferent, erau niște moldoveni care fac curse regulat, omul a zis că vine săptămânal din Chișinău până la Moscova, un șaran vechi. Și zice, bă, eu umplu de 5 ani de zile, zice, n-am prins să nu mă bage la scanner. Și când am văzut că toate mașinile bagă la scanner, a venit vameșul, a desfăcut bagajele, s-a uitat așa, nu am anunțit, s-a uitat la bagaje, ce avem, zice să mergem la controlele de pașapoarte. Acolo s-a uitat vreo 5 minute la pașaportul meu, fiindcă eu nu știu unde, în Kyrgyzstan sau unde ploua tare și la vamă era, nu știu, s-a udat un pic foaia unde e viza. Păi am zis, doamna scumpă, n-am ce face, că vedeți în câte țări am umblat, nu zice ok. Și ne-a dat drumul. Bine, asta era 2 ore cu tot, că am stat până ce am venit vameșul, un pic mai comoziei, dar a fost ok. Aveau câteva autocare, acolo erau ocupați, dar la vama asta să stai 2 ore e foarte bine. Eu cred că cum eram cu motocicleta, că a venit și vameșul, ce fan e motocicleta, și vameșa, au zis că harașou motocicletele. Am intrat la Letonia, acolo am stat 10 minute. A venit vameș și a întrebat dacă avem carne, țigără, lactate, zic nu avem așa ceva, avem ceva biscuiți, zice biscuiți, da, ok. Și suntem aici, în drum spre hotel, 50 de kilometri, da. A fost o experiență foarte faină, și era să uit.
Noroc că am alimentat acolo unde ați văzut ultima dată am alimentat, fiindcă până la vamă nu mai era benzină deloc, dar diesel. Diesel era la toate benzineriile. Aici în Letonia probabil că va fi benzină, dar la preț dublu. Și pe calea asta, cum am ieșit din Rusia, doresc să mulțumesc din nou prietenul nostru Nazar pentru tot, pentru Galina, pentru Serghei Elena, pentru Nicu din Moscova, pentru Gogu, un român în Rusia, pentru toți prietenii mei de acolo. Și știi că degeaba păpăgălesc eu aici, degeaba spun orice. Oamenii de rând, la oamenii de rând ești bine primit. Oriunde am fost, și în Moscova, peste tot, nimeni nu a spus că vii dintr-o țară NATO, ce faci, deci primirea a fost foarte bună. Iar acolo la vamă m-am spus, foarte mult a spus că o să vedeți, vă duce pe front, că nu știu ce, că FSB-ul, că nu știu ce. Poezii de a dormit anten de 3 și Digi. Ok, suntem în Uniunea Europeană, aici este mult mai ușor în Schengen, nu contest treaba asta, mie îmi place să trăiesc în Uniunea Europeană și așa după atâta țări pot să spun că am ajuns acasă, dar mi-a plăcut și Rusia, și Mongolia, și în Kyrgyzstan, deci eu sunt un călător, vă rog să o luați în considerare. Mâine mergem spre Lituania, o să vedem ce e pe acolo, Polonia, Slovacia, Ungaria și România. 1,76 benzina, 1,7 dieselul, 0,8 GPL-ul. Frumos Letonia până aici, foarte aranjat. Am mai fost aici de multe ori, dar îmi place. Prieten, aici a fost o furtună, mai încolo erau copacii rupți. Și când am intrat la vamă Letonia am primit ro-alert, bine, atunci a intrat, era acum 2-3 ore. Hai de capul meu ce era acolo, ce noroc am avut. Scrieți dacă și la voi, am înțeles că și în România se anunță sau au fost furtuni, dar aici erau copaci rupți. Până ce am apăsat camera, evident că m-am dus lângă ei, dar mă credeți voi, știu sigur. Deci, incredibil cum era. Se vede că deja s-a uscat, de sigur a fost acum 3, 4, 5 ore. Ia, am intrat în Rezekne și aici se văd urmele, uitați. Deci aici a dat bine, uitați acolo, ia. Peste tot, și aici. Sper că n-a pățit nimeni nimic. Și, cum am spus, și la vama a plouat tare când am intrat. Era o ploaie torențială, dar nu era vânt așa puternic. Dar aici, ia lai. Deci aici au făcut prăpăd. Nu, sper că nu mai vine la noapte. Frumos acest oraș, Rezekne. Ții minte când veneam de la Oimiacon cu Duster-ul, tot și atunci aici am dormit undeva. Ce vremuri, și acum din Rusia vin. No, aici o plouat. Ce apă acolo în sensul giratoriu, uitați cum stă apa. Ia! Uitați cum merg mașinile în apă. Da! Bine că nu acum e furtuna. Nu? Pentru noi e bine. Acolo e hotelul, se vede, restart. Haideți, mă, haideți. Oh, lângă stadion dormim, nu știu cum un fotbal.
Aici, trebuie să mâncăm ceva, că și-am eu foame. Unde e parcarea hotelului? Aici, pe interzis. Haideți să vă arăt camera de hotel. E perfect. E perfect. 2 paturi, 54 de euro. Pentru 2 persoane. Este perfect. Sunt așa de obosit. Stați să vă arăt ce este aici pe geam. Uitați, mergem la fotbal. Rupt. Am făcut 700 și ceva de kilometri azi. Cu vama, ați văzut? Crazy. Comandăm ceva mâncare, nu este restaurant cu Bolt. Am înțeles că este Bolt Food. Și ne mai vedem. A venit mâncarea cu Bolt Food de la Hesburger, care este scandinav, ca și Burger King, dar e scandinav. Încă nu suntem în Scandinavia, dar este și aici. Bine, acum arată urât aici, dar e foarte gustos. Cartof, sos, ceapă. Ce faci? Și eu îl fac. Salată. Am revenit de la front. No, și poftă mare pentru noi, mâncăm. Avem de editat 2 vloguri, așa că avem de lucru. Hai că noapte lungă de editare. Azi am editat 2 vloguri, fiindcă ieri cu Moscova n-am mai putut. Am ajuns târziu la hotel și am trezit dimineața. Acum ne vom culca târziu, dar nu trebuie să ne trezim așa de dimineață. Așa că mulțumim că ne urmăriți, mulțumim că sunteți alături. Vă las. Noapte bună. Pa, pa. Ne vedem mâine.